și bine v-am găsit la un nou vlog. Astăzi suntem împreună cu Maia. Câteva obiecte din acel dulap pot evada în sfârșit din această grădiniță. Am nevoie de ajutorul lor, așa că îi voi convinge că mergem după pila lui Ioan. Nu vrea ea să zice salut. Păi iar nu. Stai, intră tu pe dacă. Și tu dai pe mine, nu? Bine. La pam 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 lila parnia mama lila brața. Bia! Parnia mama lila. Să-i rupesc coasta. Haide, dă-ti! Băieți, am pornit! Of, ce mă caută, mă! Bună, Maia! Bună! Tu n-ai skin-ul ca al meu? Maia, acolo! N-ai unde să te duci. Aici stai. A, vine după mine! Dacă n-ai venit după mine, am luat cel mai bun loc. Bă, frate, într-una mă scoate! N-am spus. Bă, nu joc, nu vreau să facem.